te înțeleg ca om și doar ei pot simți tristețea ta la telefon. Fii acolo pe poziții, știi, o prietenie nu înseamnă doar curve, droguri sau beție. Așa că fii acolo ca ajutor, nu ca actor, gata să lupți cu pumnii strânși în războaiele lor. Printre semeni care necondiționat s-au abonat la viața mea și care împart orice căcat în care m-am băgat, sau orice bucurie vie că am realizat, sau orice bârfă care ne-a trecut